ziua, mai bun! Bine ați venit la Totul despre zmeu. Astăzi o să vorbim despre diferența dintre zmeuri. Mulți îmi spun că au înălțat zmeuri și nu a jucat, nu a făcut asta. Bineînțeles că un zmeu trebuie să fie exact și trebuie să știi când înainte să-l faci, și zmeul, dar și garda, și formatul, trebuie să fie într-un anumit fel, ceea ce vrei tu. Dacă vrei să joace cum vrei tu, trebuie neapărat să ții cont și de forma lui. Mulți nu țin cont și îl greșesc. În războaie se folosea zmeu care să se ducă în depărtare și poate să aibă o tracțiune foarte bună. Sau când trimiteai pachete sau scrisori, îl ridicai pe verticală foarte sus și calculai distanța să ajungă în satul cu tare sau cu tare. Deci știa cum să facă forma lui și ce zmeu trebuie să facă. La un zmeu, ca să execute ceea ce vrei, trebuie să știi să-i faci și gura zmeului. Cum se leagă sfoara la zmeu, v-am arătat cum. Am arătat care zmeu e mai bun pentru dumneavoastră, un zmeu mic sau un zmeu mare. Am avut și un videoclip care joacă mai bine. Dar e de foarte mare importanță nu numai mărimea, ci și forma lui. Căci zmeurile trebuie calculate cum sunt aceste zmeuri. Deci dacă le faci prea, să zicem, dreptunghiulare, va juca mai mult picaj și doar anumite mișcări. Și mai repede, dacă faci, de exemplu, un zmeu așa mai pătrat, acesta va face cercuri, mai mult cercuri, dar va face mai greu picaj. De aceea el trebuie făcut exact cum trebuie, nici așa și nici așa. Deci trebuie să aibă dimensiunile exacte ca să joace orice. Și așa cum am zis, și garda, să știți să legați sfoara la gura zmeului. Deci ca un zmeu să joace și să execute toate mișcările noastre, el trebuie construit foarte bine. Atenție la hârtie, trebuie să fie foarte subțire, ușoară și dar foarte tare. Spetează la fel, trebuie să fie ușoară, dar nu trebuie să fie rigidă și trebuie să fie elastică. Coada trebuie să fie lungă și ușoară, iar sfoara trebuie să fie exact la grosimea care trebuie, ca să nu, așa cum am zis, să nu facă burtă, fiindcă pe urmă nu mai joacă. Și dacă respectați asta, va ieși foarte, foarte bun zmeu. În videoclipul Zmeu mic sau Zmeu mare am arătat diferențele, cum joacă, așa am arătat, cum zmeu mic joacă mai bine. Și de înălțat, la fel, se înalță mai ușor, mai ales și de unul singur cele două metode pe care vi le-am arătat. Pe când zmeul mare sunt probleme, trebuie să fie cineva să-l țină așa, depinde cât de mare, până în 2 metri merge, eu pot să-l înalț, dar puteți să-l spargeți, dar trebuie puțin 3 inși, unul să-l țină, unul să țină coada, să nu se ducă într-o direcție greșită și unul să o tragă. Dar dacă zmeul depășește 2 metri și este mult mai mare, trebuie neapărat să fie unul într-o parte și într-o parte să țină zmeul. Altfel nu se poate înălța, fiindcă poate să vină să se spargă. Deci am arătat diferențele și e de preferință pentru început un zmeu foarte mic. Făcând azi un zmeu, făcând mâine un zmeu, mâine un zmeu, vei ajunge să înveți și să faci un zmeu exact, să facă ceea ce vrei tu. Dacă faceți exact cum am zis eu zmeu, respectați cotele, dimensiunile și tot ce vreți, și garda, și totul, și coada, și sfoara, nu aveți voie să greșiți. Ca să învățați mai bine despre zmeu, uitați-vă pe canalul meu și alegeți filmul care vă interesează, ca să învățați să-l faceți foarte bine. Și bineînțeles am și un curs unde arăt totul despre zmeu și vei deveni un foarte bun zmeurar.
achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.